5 desene simple pentru caietul tău de schițe, partea a doua. Întâi verificăm dacă avem tot ce ne trebuie, cafea sau ceai, șosete pufoase, creioane, gumă și hârtie. Primul desen sunt niște căpșuni colorate. Întâi facem niște forme alungite de mai multe culori, după care cu creionul desenăm picățele. Facem și frunzele și apoi niște contururi neregulate. Al doilea desen sunt niște frunze de diverse feluri, crenguțe, cu bobițe. Puteți să puneți și pauză, să vă uitați exact cum le-am făcut. Ideea e să umplem foaia cu multe, multe frunze și crenguțe. Al treilea desen sunt niște spirale, gen galaxii, multicolore. Desenăm aceste spirale până când umplem foaia. Pentru al patrulea desen vom face niște flori, de mai multe forme, culori, după cum se vede. Desenăm floricele astea până când umplem foaia și apoi adăugăm și frunze. Al cincilea desen sunt niște picături, de vopsea, de cerneală, ce vreți voi. Așa arată. Sper că v-a fost util acest video și ne vedem în următorul. Pa!